Salutare toată lumea! Bine v-am găsit la un Skull Driving. Să ne luăm BMW-ul sau Mercedes? Hai că aleg Mercedes, unde derapează. Nasol. Mâine avem un match super și trebuie să jucăm ok. Foarte bine, foarte. Ok. Mi se mișcă nasol deocamdată. Să dau un pic să dau sistemul Thomsonerii. Așa și media. Avem farurile aprinse. Nu văd, what? Fuck it. Așa. Să văd un pic. Ai, așa. Ajung așa. Dacă m-ați întrebat de ce n-am mai postat, a fost din cauza că am avut niște probleme. Eu le-am filmat, dar am avut multe probleme. Acum pot să filmez cât vreau pentru că am luat vacanță o săptămână. Ai morți tăi. Stai o grămadă. A, gata. Întotdeauna trebuie să fiu mai sigur. What? Noroc că mai avem. O, frate, dacă tu mi-apare asta cu flancul. A trecut Halloween. Da, abia mergem. Dai. What? Bă, unde dracu? Nu. Am pornit. Nu știu ce am astăzi. Bă! Rămâne mâna dreaptă. Hai bagă în apata. Bă, frate, mi se mișcă nasol. What? Să vedem dacă mi se mai mișcă așa. What? Bă, și tot el intră, mă. Aici, dacă mă întrebați de ce merg atât de ușor, e din cauza că nu trebuie să depășesc mai mult de 50. De exemplu, dacă o bag în a 5-a pot, dar nu în curbă. Nu! Dă-te! Nu! Așa. Noroc, avem una
cincea, bă. What? Intră tare, tată. Ai, coaie. Casa primător. Am filmat ce... Stați. Am asta sus. Nu. Bă, dar nu merge bine, frate. Nu știu ce dracu se întâmplă. Bă, frate, dar să mișcă infect. Să vedeți ce fel de să vezi ce... Nu derapa. Mai intră în a doua. Nu! Yeah, bitch. No! Fuck is this? Motherfucker. Какие my mother is your relatives. Cine a postat? Rafael. Am câștigat și primul level. Hai, mă. Am filmat 7 minute. Într-o cursă e prea nas. Acum stăm și așteptăm. Op. Plecăm în atele. Să vadă că ne băgăm. Du-te, frate, mă. What? Oh, fuck. Ia uitați. Aici e imediat în întâi. No, fuck. Okay. Bă, țăran obosit. Ia uitați-l, bă. Nu mă bag în depășire. Hop. Nu! Aoleu. Mă bag în depășire.
dă-l morților. Nu așa. Rămâne una trei. Nu! Aoleu! A, da, ce am văzut în jocul acesta, am văzut că un om când a trecut, știți ce a făcut? El mergea așa liniștit și împingea mașina. Nu mai semnalizăm că nu avem de ce parcare. Watch your warning right. Cred că pierd. Hai să fim un first person. Ce running right? Bă, frate, dar la ăștia orice, bă. Gata. Hai să dăm așa. Ok. Bă, frate. Nu! Campion. Bă, n-am trecut? E bine. Campion, am fost campion. Acum mă mergi în piză. Bă. Dă-i resta. Nu se poate, frate. Da, frate. Mai sunt prieteni, adică aolo, am uitat să semnalizez. Dă-i, mă las. Bă, de ce m-ai lovit în morții? Bă, da, m-a băgat în derapare, morții. Am pierdut, da. Păi, bun. Și cam pentru episodul de azi, nu uitați să dați like, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Darius, până data viitoare, bye bye.